Aoleu. Băi. E tare, băi. Ioana e tare. Băi, Ioana, cred că dacă erai evreică, 100%, și erai până Israel, tu te făceai ultra-ortodox, să te măritai cu unul de la... Acolo unde eram noi, bă, asta e iubire în direct, pe bune, cred că o fac pe YouTube murdăresc. Pe asta o bag. Aoleu, dar până găsiți ea nou canal, mai durează, dar o să fac eu afirma mai încolo. Așa. Cât e tare. Alerga Ioana ca ultra-ortodox și aia se ducea în direcție, după aia apărea în spatele meu, mă, parcă se teleporta fata. Alerga. Eu mă uitam la cotețul ăla, nu eram atent la fată. Ăia dădea cu cloramină, cu clor, ce dădea, face... Ioana speriată. Deci, ea a intrat în pare că n-am filmat scena și aia era cu jetul ăla. Jetul ăla și trebuia să-i zică, băi, dăm cu substanțe toxice, mai stai și tu puțin. N-ai voie. Ioana... Eu am intrat înainte să dea cu spray-ul ăla și m-am pișat. Face, pe tine te-a lăsat. Nu mă, încă nu dăduse cu ăla toxic, super tare. A dat cu un fâs mic. Am intrat în fâs, am zis, e fâs. La tine dădea cu jetul lui Vador. Ăla care respira greu și după aceea apucat și tu să respiri greu. Dacă ieși de acolo, face... Și eu... Who is that? It's human being? Și tu zice, I'm a father. Eu, e father, eu. I'm your father. Like your father. Like eu, aoleu, uite cum arată acum Vader. E fără Hamlet. E Vader fără Hamlet. Face Vader. Face și ziceam, bă, ceva putred e în WC. Știu eu. Vader. Vader era să putrezești și tu acolo. Bine că ești. Face Ioana. Sunt Vader, dar abia mai respir. Face, bă, bine că respiri și mă inspiri. Ești muza mea, scuza mea, pentru poezia mea aia. Ok, ce faci, fată? Face, nu, sunt al tău tată. Face, oulu, ce tata, dar e cam frumos. Fată, eu sunt moș libidinos, tu câți ani ai? Tu câți simți ai? Păi eu îți dau la mulți ani. Face ăla, păi ce faci, fată? Am intrat în spray, ce vrei, zicea. Păi ce vrei să intrăm în cotețul ăla? Aia de ce? Luăm niște biluțe. Aia. Ce biluțe? Face, ce biluțe? Face, băi, luăm niște biluțe din red. Face, vrei să le mănânci? Nu, le băgăm în niște pocale. La ăia. Și după aia ne jucăm pe laptop, ne uităm la Tube 8, la mature. La mature, la mil fate. Face, hai tată, ziceai că ești my father. Hai, la Cotetus vulgarus. Aia, Cotetus vulgarus. Ți-a revenit vocea, fată? Mi-a revenit vocea de fată. Aoleu, și nu mai ești al meu, tata. Da. E bășeregule. Aoleu, sunt boșorog, da. Boșorog. Aia, că mi-a revenit, acum te văd. E o minune, acum văd. Ce boritură.
îmi zicea la mine. Păi cheamă Vere. A fost odată ca niciodată, zicea fata. Păi cheamă, a început povestea. Da, zicea, poveste fără sfârșit. M-am speriat în prima clipă când te-am privit. Păi era mai mișto să fii vadă. Era mișto, dar uite că mi-a revenit. Bă, uite, păi, cum faci?